Scrisoarea a treia de Mihai Eminescu. Un sultan dintre aceia ce domnesc peste vreo limbă, ce cu a turmelor pășune, ai patre și o schimbă. Astfel țară după țară drum de glorie îi deschid, până în Dunăre ajunge furtunosul Baiazid. La un semn, un țăr de altul, legând vas de vas se leagă, și în sunet de fanfare trece oasa lui întreagă. Ieniceri, copiii de suflet al lui Allah și Spahii, vine întunecă pământul la rovine și în câmpii. Răspândindu-se în roiuri, întind corturile mari, numai în zarea îndepărtată sună codrul de stejar. Iată vine un sol de pace, cu o năframă în vârf de băți. Baiazid privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi, bună pace, și de nu fi cumpănat, Domnul nostru ar vrea să vază pe măritul împărat. La un semn deschise calea și se apropie de corp, îmbătrânatul de simplu, după vorbă, după porc. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închin, de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, cât suntem încă pe pace, eu zic bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți, dar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți, ori vei vrea să facem doar să de pe acum alta cale, să ne dea în semn și nouă de mila măriei tale. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi. Bucuroși vom duce toate, de pace, de război. Cum? Că lumea mi-e deschisă, a privi, gândești că pot ca întrega liotmanul să se împiedice din ciot? Oh, tu nu-i visezi, bătrâne, cât în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus. Tot ce stă în umbra crucii, împărat și râs se adună, să dea piept cu uraganul ridicat de semilună. S-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta, papa cu ale trei coroane puse una peste alta. Fulgerele adunate contra fulgerului care din turbare, furtuna s-a cuprins pământ și mare. N-au avut decât cu ochilor, cu mâna semna face, și apusul își împinse toate neamurile încoace. Pentru a cruci biruință se mișcară râuri, ori din coduri răscolite, ori sănite din pustiuri, zguduind din pacea adâncă ale lumii începuturi, înegrind tot orizontul de alor zeci de mii de scuturi. Se mișca îngrozitoare, ca păduri de lăni și săbii, tremura înspăimântată marea de ale lor corăbii. La Nicopole văzută câte tabere au strâns, ca să stăim înainte ca zidul neînvins. Când văzut de lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dânsi să trec fanii fără păs, din pristolul de la Roma sau de calul lui Ovăz, și din crunta în vijelie tu te aperi cum tăiar și purta de biruință să mă împiedic de moșneag? De moșneag, da, împărate, căci moșneagul cel privești nu e om de rând. El este domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să ne cunoști, nici ca Dunărea să nece spumegând a tale oști. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod, de-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu putea să mai încapă, au venit și în țara noastră de-au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud, nici că voi să te înspăimânt. Cum veniră, se făcură toți o apă și un pământ. Te fălești că înainte-ți răsturnat ai val vârtești, oștile leite în zale de împărați și de viteji, tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus, ce-i mâna pe-i luptă? Ce-au voit acela pus? Laurii voiau să-i smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinții biruință căta orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul, și de aceea tot ce mișcă în țara asta, răul, ramul, mi-e prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmănit vei fi de toate, fără a prinde chiar de veste. N-avem moști, dar iubirea de moșie e un muzit care nu se înfiorează de ta faimă. Baiazid!